Salutare lumea și bine v-am găsit la un nou episod. Data aceasta aveam un telefon aici spart. I-am scos tot display-ul. Unde l-ai aruncat? Unde ai aruncat display-ul? Ca să-l arăt aici. Uite-l aici. I-am scos display-ul. Am bătut cu ciocanul în el. Am acolo și o husă. Și vreau să-l pun. Mă duc în stradă, îl pun pe mijlocul drumului, așa cu fața în jos. Și poate oprește vreo mașină să-l ia. O să filmez totul cu camera ascunsă. Dacă se vede fața la urmă, să-l pun pe blur. Hai să mergem în stradă. O să plec aici. Uitați aici cum arată camera. Placa de bază se vede aici. Șmecher. Telefonul, am dat 3 milioane și ceva pe el. L-am ciubit aici la camera. Începem acum aici, mergem la poartă acolo. Aveam camera dată pe zoom, de asta se vede așa ciudat. Nu știu, pot să întorc camera? Da, nu pot. O să-l punem undeva pe acolo. Vedem noi unde. Acum suntem aici în aplicare, avem telefonul în buzunar, scoate-l puțin din buzunar. Așa acolo era, cu fața în jos îl punem. Și așteptăm să nu vină nicio mașină, să nu se vadă nicio mașină. Să nu vadă nimic, dacă vede cineva, e cam rău. Dați telefonul acolo. E bun să-l punem în poartă. Mamă, și-am crezut că l-a călcat. Nu cred că ar opri nimeni. Mașina aia nevăzut, asta e faza. Nu văzut mașina aia, de asta n-a oprit. Trebuie să mă dau mai la departare ca să nu se vadă. Nu știu, nu se vadă telefonul, să nu se vadă. Și un bandă și la Ia. Trebuie să punem noi cu fața în sus. Ca să nu vadă că e crăpat. Să nu vadă că e crăpat, doamne. Să spună că nu e crăpat. Că e cu fața în jos. o să-l pui acolo pe carte, în telefon. Ia, uite. Cred că pot să dau și zoom. Uitați, telefonul e acolo, ca să nu spuneți că vă mint. Stai, nu mișca, nu mișca. O, dar nu oprește nimeni, vede un telefon pe jos și nu oprește. Și faza e că ăla spune că e iPhone 11, care iPhone 11, iPhone 10, care e chestia aia, inelul ăla. Zici care pe vis. Dar chiar v-am luat asta. Bă, dar atunci prima... Aha. Ne-ai calcat tele... Vine unul. L-a calcat. Vine un om? Bă, vine un om? Da, nu, sunt cu... Și un om dacă... Bă, dar vezi, poate se uită la noi. Se uită, vede că e asta deschisă. E fain și la care l-a luat. Ce? E fain și la care l-a luat, îți place fain. Hold close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways. Till my shadow turns to sun rays, and on we'll go. Through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Mami, hello, Iar l-a calcat. uite, mamă, ăla mergea încet. Ăla mergea încet. Melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls.
călcate. Preia este, că mergeai și el. A călcat iar. Doi de călcat. Am dat să văd spray-ul de tot. Bă, dar nu văd un telefon de stradă. Na, hai, ăia din partea aia nu-l văd, dar ăștia care vin de aici nu se uită în față la drum? Ia pune un milion de. Ah. Dar dă-te jos de pe partea, Laura, dacă te vede pe tine. Bă, m-am întors. Uite, bă, ce e oprit? El e cu copil. Mă cred. Uite, Laura, vede. Uite-l, e ocolit, deci l-a ocolit. Bă, dar faza e că e prea aproape de noi telefonul. turn us to thousands, and we'll grow in number. Fueled Uite, ăla s-a uitat la telefon, ai văzut? Păi dă-te jos! we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. Bă, a doua mașină care nu vă să oprit. Dacă mă crezi. Deci m-a oprit tocmai la teren acolo, că se pune înapoi, la poarta mare aici. Alături. Dar nu l-am văzut să vorbească ca să nu știu sau ceva de genul, că... Bă, dar ăștia nu opresc la un telefon, mă. Îl băga direct în buzunar, nu? Cred că. Ce să ca să nu-l vadă nimeni, joacă, l-a luat, l-a băgat în telefon. Unde l-ai văzut? Ce? Ce? Unde l-ai văzut? Eram ascuns după căr acolo eu. Oare le cineva dacă le acolo? Noaptea s-ar putea să vadă, că afară. Da, și lucește telefonul, că e cu fața în sus. Bă, dar nimeni nu oprește. What? L-a mai călcat cineva. Mare, bă. Eu tot din el. Deci hai să mergem, hai. Trebuie să întorc camera. Deci a zburat tot din el. A rămas carcasa băgat. O oglindă, avem o oglindă. Uitați aici. Uitați aici, mă vedeți pe mine cum filmez? Avem acolo, mai avem o parte. Și pe acolo. Ăla e display-ul, hai să luăm display-ul după. Să luăm după display-ul. Oh, carcasa. Asta e carcasa. Avem aici carcasa. Mi-a căzut la aia. E carcasa, Laura, e o carcasă. Așa. Mai era o parte de dincolo, parcă, ceva de genul. Deci asta e display-ul. Oh, s-a crăpat. Deci din asta ai făcut un telefon. O să am un clip montat aici. Deci păcat că nu a oprit nimeni. Păcat că nu a oprit nimeni ca să-l ia. Era forță dacă îl lua cineva. Avem aici bucățelele. Laura, dă bucata aia. Cam acesta a fost clipul. Noi ne revedem data viitoare la un episod. V-am pupat! Pa, pa!